Performanță uriașă reușită de Marius Cosmiuc, 28 de ani, și Ciprian Tudosă, 24 de ani, la Jocurile Olimpice de la Tokyo. Românii au câștigat medalia de argint în finala de dublu rame masculin. Medalia de aur a fost cucerită de Croația, prin frații Sincovici. Podiumul a fost completat de Danemarca. Canotorul Ciprian Tudosă a declarat după festivitatea de premiere că încă de când a ajuns la Tokyo știa că o să câștige o medalie la Jocurile Olimpice. Este o senzație la care până acum doar visam, știm de când am ajuns aici că nu o să plec cu mâna goală de la acest concurs. A venit și ziua în care port la gât această medalie. Sunt foarte fericit ca această medalie, chiar dacă ne doream foarte mult aurul, dar astăzi Croația a fost mai puternică. Nu știu dacă ar trebui să iau în considerare doar acest ciclu olimpic, dar eu consider că fiecare experiență, fiecare concurs prin care am trecut m-au ajutat să devin mai puternic și m-au ajutat să devin în această zi vicecampion olimpic, a declarat Ciprian Tudosă pentru Ager Press. Tudosă a povestit că pe podiumul de premieră timpul s-a dilatat parcă și a rememorat toate momentele care l-au ajutat să ajungă la Tokyo și să câștige medalia de argint. Poate că la televizor pare că festivitatea de premieră este foarte scurtă, totul durează foarte puțin, dar pentru mine a părut o eternitate momentul de pe podium. Și efectiv îmi treceau prin fața ochilor toate antrenamentele, toate momentele grele prin care am trecut, toți pașii pe care i-a trebuit să-i fac pentru a ajunge la această medalie. Cosmiuc și Tudosă sunt vicecampioni mondiali în 2018 la Plovdiv și campioni europeni la Poznan, în 2020. Este prima medalie a unui echipaj masculin la dublu rame din 1998, la Seul, când Dănuț Dobre și Dragoș Nicolae au cucerit tot argintul. România a obținut astfel a patra medalie la Jocurile Olimpice de la Tokyo și a treia la canotaj, una de aur dublu vâsle feminină în Cuța Bondar, Simona Radiș și 3 de argint Ana Maria Popescu spadă feminin, Mihăiță Țigănescu, Mugurel Semciuc, Ștefan Berariu și Cosmin Pascar 4 rame masculin, Marius Cosmiuc, Ciprian Tudosă dublu rame masculin.